Simte senzațiile care se petrec în interiorul tău. Ascultă sunetele care sunt în jurul tău. Respirația este aici. O sesizezi, conștientizezi. Conștientizarea ei te aduce și mai mult în prezent. Conștientizarea sunetelor pe care le ai în jur te aduc în prezent. Conștientizarea vocii mele te aduce în prezent. Conștientizarea unui gând, fără să te mai duci cu el, te aduce în prezent. Conștientizarea corpului te aduce în prezent. Conștientizarea gustului pe care l-ai în gură te aduce în prezent. Conștientizarea palmelor te aduce în prezent. Conștientizarea hainelor pe care le ai peste corp te aduce în prezent. Conștientizarea temperaturii corpului te aduce în prezent. Conștientizarea temperaturii din cameră te aduce în prezent. Tot ceea ce ține de simțuri, conștientizându-le, te vor aduce în prezent. Conștientizarea vederii te aduce în prezent. Conștientizarea oricărei mișcări, oricum ar fi ea, doar conștientizarea ei te aduce în prezent. Prezentul deja îți deschide poarta către infinit, către ceea ce ești. Dar prin prezent treci. Este nevoie să treci de poartă. De aceea, ori de câte ori este zgomot mental, indiferent de ce ar spune mintea, nu contează ce spune mintea. În momentul în care ai conștientizat mintea, deja în acel moment tu ești înapoi în prezent. Dacă în continuare vei conștientiza simțurile, absolut orice se află aici, în prezent, vei reveni din ce în ce mai mult și din ce în ce mai clar în prezent și începi să treci prin acea poartă care te aduce înapoi acasă. Fă lucrul acesta ori de câte ori simți că este nevoie, ori de câte ori, oriunde ai fi. Reconfirmă, conștientizează că aici este singurul loc în care poți fi.